Autobloc.md alimentează doar cu combustibil de calitate în stațiile Lukoil Moldova. Autobloc.md recomandă ochelarii de soare Solano. Șoferii profesioniști aleg ochelari polarizați Solano. Bine v-am găsit, dragi prieteni, sunt Constantin Mihalache de la Autobloc.md și vreau să vă prezint acum un model foarte interesant, proaspăt venit în Moldova. Este vorba despre noul Porsche 718 Boxster. Un model care, iată, prezintă acum foarte multe modificări, chiar dacă în realitate este un facelift. Însă iată că Porsche a lucrat foarte mult cu acest model și pot să zic că este mai mult decât un facelift, pentru că în exterior doar câteva părți au rămas cele de pe modelul precedent, iar celelalte s-au schimbat. Este mai ușor să zic ce a rămas de pe mașina precedentă, asta fiind capota și grila din spate care stă deasupra motorului sau aproape de motor. Avem o față nouă acum cu o bară de protecție mult mai agresivă și mult mai frumoasă. Această mașină inspiră din start sportivitate. Vreau să mergem ușor spre spate ca să vă arăt mașina. Puteți vedea un Porsche 718 Boxster vine din start, iată, poate fi echipat cu roți de 19 inci. Această mașină, iată, cei de la Porsche au ales niște discuri de culoare neagră foarte frumoase, niște jante foarte frumoase, care se combină destul de bine și cu oglinzile retrovizoare. Bineînțeles, pentru că este o mașină sport, una care accelerează foarte repede, ea trebuie și să frâneze destul de bine, are discuri de frânare perforate pe față și în spate, asta pentru performanțe cât mai bune la frânat. Să mergem mai spre spate. Este totuși o mașină compactă, puteți vedea și dumneavoastră. Iar de fapt mie îmi place cel mai tare spatele la această mașină. Trebuie să recunosc că cel care a desenat acest automobil a făcut o treabă extraordinară. Doar priviți aceste stopuri. Arată fenomenal după mine, cu aceste patru puncte foarte frumoase și toate fiind, bineînțeles, becurile de aici, LED-uri destul de interesante. Puteți vedea și acest spoiler unde foarte frumos este amplasată inscripția Porsche și, de fapt, aici, pe centru, vedem și eșapamentul acestui automobil. Se zice că este un eșapament care sună foarte frumos. Vedem asta un pic mai târziu. Deocamdată, acesta este exteriorul noului Porsche 718 Boxster și urmează să vedem cum stau lucrurile în interior, după care, bineînțeles, să conducem această mașină frumoasă. Dar înainte de a ajunge în interior, vreau să vă arăt și portbagajul acestui model. De fapt, este vorba despre portbagaje, pentru că Boxster se laudă cu tocmai două spații de depozitare de acest fel, fiind singurul model din acest segment care oferă acest lucru. Chiar dacă pare a fi o mașină neîncăpătoare, aflați că Porsche 718 Boxster are de fapt două portbagaje. Primul se află aici în față, are 150 de litri volum și este destul de adânc pentru a plasa aici câteva bagaje destul de voluminoase. Însă pentru atunci când veți merge în vacanță pe o perioadă ceva mai lungă, bineînțeles, puteți pune și ceva aici în spate. Mai are un portbagaj acest Porsche Boxster, unul care măsoară 125 de litri. Undeva acolo este și motorul acestui model. Gata cu vorba, haideți să-l conducem. Să nu uităm și de acoperișul retractabil, totuși avem o decapotabilă la test drive. Vreau să vă arăt acum cât de repede se închide acoperișul lui Porsche 718 Boxster. Doar 9 secunde durează această procedură, este foarte și foarte repede. Bun, eu totuși voi alege să conduc această mașină cu acoperișul coborât jos, pentru că o asemenea mașină se conduce pe un asemenea timp frumos doar cu acoperișul coborât. Sincer să fiu, în ultimii ani facelift-urile unor modele sunt atât de discrete că este foarte greu să găsești noutățile. În cazul lui 718 Boxster, nu doar exteriorul a fost modificat la greu, dar și interiorul. Bine v-am găsit în interiorul lui 718 Boxster. Vă spuneam, un facelift, dar foarte profund, inclusiv și aici în habitacul. Planșa de bord a fost schimbată destul de puternic. Acum acest ceas, care era înainte ceva mai poziționat aici între aceste guri de aerisire, s-a mutat ceva mai în spate și are un loc mult mai bine poziționat. Bineînțeles, noul volan, tipic de fapt pentru modelele Porsche, l-am văzut pe 911
numește facelift și iată, o vedem acum și aici. Ceea ce este cel mai interesant este că puteți schimba modurile de rulare, fie cel obișnuit Sport, Sport Plus sau mai pe nou individual, chiar de aici cu această manetă de pe volan. Înainte găseam acest schimbător de fapt undeva pe aici, pe tunelul central. Cel mai interesant, bineînțeles, ca și în cazul lui 911, este noul ecran touchscreen color, foarte fain, cu o rezoluție extraordinară, care, iată, vă permite să vă conectați și telefonul mobil, în special vor beneficia de toate funcțiile cei care sunt cu telefoane de la Apple, și asta pentru că aveți, odată cu acest sistem, și tehnologia Apple CarPlay, ceea ce este super, pentru că puteți sincroniza telefonul dumneavoastră foarte bine cu această mașină. Un interior mult mai plăcut, mult mai fresh și care, bineînțeles, inspiră și el sportivitate și dorința de a conduce această mașină în aer liber cu multă viteză. Libertatea pe care ți-o dă o decapotabilă nu-ți dă niciun model, indiferent de clasa lui. Este fenomenal. Întotdeauna mi-a plăcut Porsche Boxster, în special generația actuală, o mașină care a fost construită după un concept fenomenal. Cei de la Porsche au lucrat într-atât de bine cu motoarele și cu suspensia mașinii, încât acest model s-a vândut formidabil, iar odată cu faceliftul toate aceste lucruri au fost îmbunătățite. Acum, marea noutate pe Porsche Boxster, varianta simplă, deci nu Boxster S, dar Boxster obișnuit, stă motorul de 2 litri Boxster cu 4 cilindri, un motor de doar 2 litri turbo, care produce tocmai 300 de cai putere. 300 de cai putere dintr-un motor de 2 litri și trebuie să știți că este fenomenal. Nu pot răbda prea mult, voi selecta Sport, Sport Plus și voi depăși acum acest Chevrolet Aveo care m-a întrecut atât de urât. Hai să vedem. Doamne, ce sunet are! Prima impresie de la volanul lui 718 este că cei de la Porsche au reușit să conecteze într-un mod uimitor șoferul la această mașină. Spun asta din cauza poziției la volan și a raportului de 50 la 50 a greutății pe axe. Odată urcat în această mașină, îi vei simți rapid dimensiunile, la fel cum ai face-o pe un go-kart. Atât de ușor este să te obișnuiești cu ea. Faza este că de fiecare dată când apăs acceleratorul acestei mașini, nu simt că am un motor cu 4 cilindri. Întotdeauna mi se pare că am un motor cu 6 cilindri aici undeva lângă mine. De fapt, un lucru interesant este că motorul se află la doar 30-35 de centimetri în spatele meu, deci este foarte aproape de șofer. Te împinge chiar de la spinare. Este fenomenal acest motor. Cutia PDK superbă ca întotdeauna. Este una dintre cele mai bune cutii pe care le-am văzut vreodată. O să-i dau voie ăstuia cu Aveo să mă depășească, să aibă ce povesti prietenilor. Vreau să merg un pic mai încet să vă povestesc câte ceva despre acest model. Ați văzut, am schimbat de aici modul de rulare chiar de pe volan. Am selectat acum modul obișnuit. Odată ce am selectat modul normal, gata, s-a schimbat caracterul acestei mașini. Merge foarte liniștit, nu trage, nu este foarte agresivă, decât doar atunci când o veți cere. Acest motor este mai puternic cu tocmai 35 de cai putere și cu tocmai 100 de Nm față de propulsorul precedent. Este foarte potent, trage uimitor de tare. De fapt, acest Boxster obișnuit, vă spuneam, acum este tot atât de puternic ca Boxsterul S precedent. Deci, dacă anterior, când urcam la volanul unui Porsche Boxster, întotdeauna îmi doream să conduc de fapt un Boxster S, acum chiar nu mai am aceeași dorință. Această mașină vă va livra suficientă putere încât să nu mai căutați o mașină mult mai scumpă, pentru că un Boxster S este ceva mai scump. Cam
ca de obicei, autoblog.md alimentează la Lukoil. Vă recomandăm și vouă combustibil de calitate. Alimentați, vă rog, cu benzină. Voi continua cu partea tehnică și voi scoate în evidență precizia pe care o are servodirecția electronică și comportamentul suspensiei. Dacă în primul caz, la fiecare mișcare de volan, vei avea un feedback precis, atunci suspensia sport se descurcă de minune până și pe drumurile noastre. Uimitor, dar este adevărat. S-au schimbat multe lucruri aici în interior. Volanul este formidabil. Foarte plăcut pentru mâini, un volan sportiv, bineînțeles, cu o formă destul de sportivă și potrivită pentru a aborda virajele în viteză. Suspensia pe drumurile din Moldova merge fenomenal, nu este foarte rigidă, chiar dacă conduc o mașină cu roți de 19 inci. Va face față și drumurilor din Moldova, ceea ce de fapt este un alt avantaj al acestei mașini. Accelerația în 4,7 secunde până la 100 de km la oră cu pachetul Sport Chrono și cutia automată PDK, viteza maximă 275 de km la oră. 275 de km la oră cu un Boxster, o mașină destul de compactă. Și pentru că uneori este nevoie de maximum de putere pentru depășiri agresive de scurtă durată, Porsche a gândit un mod special pentru asta, care este activat prin apăsarea unui buton mic de pe maneta poziționată pe volan. Dacă vreți niște depășiri ceva mai agresive, aici am un buton care va activa modul Sport Response și care îmi va da 20 de secunde de viteză maximă, de putere maximă, astea pentru accelerații foarte agresive. Uimitor acest mod, îmi place la nebunie această mașină. Înainte de a pronunța verdictul, vă invit să calculăm care sunt costurile de achiziție și asigurare a unui Porsche 718 Boxster, care în Moldova pornește de la 47.800 de euro și iată, poate ajunge până la 63.700 de euro în cazul exemplarului testat de mine. Dacă decideți să procurați mașina în rate, vă recomandăm programul de finanțare oferit de BT Leasing, care vă comunică decizia de finanțare în doar 2 ore. Astfel, cu un avans de 40%, va trebui să achitați din start 26.754 de euro, pentru ca ulterior să mai plătiți câte 1.712 euro timp de 24 de luni. Trecând la asigurare, vă recomandăm să apelați la rapidasig.md, brokerul de asigurări cu cele mai calitative servicii. Astfel, costurile de asigurare obligatorie ar fi de 762 de lei, în timp ce asigurarea casco vă va costa 2676 de euro în primul an. Am ajuns la finalul test drive-ului și acum a venit verdictul. Porsche Boxster 718 a reușit să-mi pună zâmbetul pe față și să-l mențină acolo pe toată perioada test drive-ului. O mașină deosebit de distractivă, fenomenală pentru motorul pe care îl are de 2 litri, un motor extraordinar pe care l-aș numi propulsorul anului. E uimitor ce știe să facă această mașină cu 300 de cai putere. Calitatea materialelor întotdeauna pe un nivel de 10 cu plus într-un Porsche. Acum îmi place foarte mult volanul și acest sistem nou multimedia care are și sistemul Apple CarPlay, o mașină fenomenală care îi dau cea mai mare notă pentru acest test drive. Bravo Porsche pentru acest Boxster. Autoblog.md alimentează doar cu combustibil de calitate în stațiile Lukoil Moldova. Autoblog.md recomandă ochelarii de soare Solano. Șoferii profesioniști aleg ochelari polarizați Solano.